E cel mai frumos drum de coastă din lume, așa cum au spus cei de la Top Gear. Nu știu cum o să fiu eu pe serpentinele alea cu ghiozdanul ăsta în spate, care e destul de greu. Se circulă destul de greu, că și pe aici mai este trafic în acesta cu mașini mari și e riscant. Nu e drum pentru începători ăsta. Aveți mare grijă. Nu recomand să învățați să conduceți scuterul în Vietnam. A venit și ceaiul Iasminei, care se prezintă, citesc după, cum ai spus, ca la mamaie în bătătură. Uitați-vă la paharul meu, cum a venit prezentarea, e și pe jumate gol. S-a luat vopseaua de pe el. Orașul ăsta se numește Orașul Fantomelor. Doamne, dar nu știu dacă vedeți la cameră, știți cât de mari sunt aceste construcții? Cât o casă! Nu știu, mie nu mi inspiră încredere locurile în care nu se strâng. Uite ce e pe sub mese pe acolo. Adică nu prea îmi face poftă de mâncare. Nu. Foarte, foarte mare mizerie. Extraordinar de mare. Vă spunem adevărul de la fața locului că am fi putut să nu filmăm aici. Se vede că am nimerit într-o piață ultra-locală unde suntem niște curiozități. Uite, ne cheamă la masă. Țincamân. Oh, good. Țincamân. Suntem vedete locale. Ciao! A venit momentul să vă prezentăm cazarea noastră din Hue. Nu o să vă vină să credeți cât costă. Mie mi se pare că e foarte bun prețul, mai ales pentru că avem și mic dejun. Do you know what celebration? People die. Deci nu se putea decât să nimerim fix la o înmormântare. Mie ceea ce mi se pare foarte interesant aici, acest oraș deja îl simt că este cu totul atipic. Nu seamănă nici cu Hanoi, nu seamănă nici cu Da Nang. Este un oraș care are un vibe specific. Uitându-mă la porția asta, îmi dau seama că am făcut o greșeală comandând atâtea feluri de mâncare. Cum zice și vorba, curcubeu pe cerul gurii, cam asta e aici. Faptul că am avut și băuturi și 4 feluri de mâncare destul de mari pentru aproximativ 47 de lei. 47 de lei tot ceea ce ați văzut pe masă. Noi zicem că este mai mult decât bine. Salutare, oameni buni și frumoși din Da Nang. Astăzi o să plecăm în Hue, fosta capitală imperială a Vietnamului. Și nu vom face asta oricum, ci prin a merge pe cel mai frumos drum de coastă din lume, așa cum au spus cei de la Top Gear, pe Hai Van Pass. Suntem pregătiți să pornim. Scuterul, ce să zic, e destul de încărcat. Avem bagaje, mai avem bagaje și pe acolo. Va fi o aventură pe cinste, așa că vă luăm astăzi cu noi să vedeți niște peisaje spectaculoase. Sperăm. Da, sperăm din suflet și ne rugăm să fie vremea bună, pentru că aici e soare și frumos, numai că pe acolo o să vedeți că Hai Van Pass înseamnă drumul norilor. Hai să vedem ce ne așteaptă. Oricând ai nevoie de pauză, îmi spui, da? Da. Făceam instructajul, acum setam GPS-ul. Deci ăsta e setup-ul, așa sunt eu cu ghiozdanul în spate, Alex cu ghiozdanul în față și cam asta e tot. Am lăsat 2 ghiozdane aici în Da Nang, am luat strictul necesar, dar strictul nostru necesar poate că e mai mare decât al altora, că avem și laptopul și camerele și toate la noi, dar asta e. O să fie bine. Nu știu cum o să fiu eu pe serpentinele alea cu ghiozdanul ăsta în spate, care e destul de greu, dar mă las așa. Exact, ne descurcăm ușurel, mergem încet, asta e baza, super încet. Hai! Let's go! Podul pe care suntem acum are o caracteristică specială. La ora 11 pivotează, deci se deschide. Uite, se și vede de aici, de unde începe partea asta de deschidere a podului. În momentul de față nu mai are un scop de trecere a embarcațiunilor efective, ci mai mult turistic. Pentru că, după cum se poate vedea aici în Da Nang, sunt foarte multe poduri și el se rotește. La ora 12 are un cilindru de dedesubtul nostru și se pivotează pentru a se deschide. E singurul care face treaba asta de aici, Da Nang. Uitați-vă ce frumos este amenajat orașul, cu foarte, foarte multe flori. Acolo era și o statuie a lui Ho Chi Minh. Multe femei vin aici îmbrăcate în aodai să facă pozele acelea frumoase și la fel de bine dacă vă gândeați unde vă puteți caza aici pe malul apei. Avem aici Novotel, sunt mai multe hoteluri bine cotate. Iar până la plajă de aici, cu un scooter se fac undeva la maxim 5 minute. La ce liniștită e apa în partea asta, tu vezi? Da, un golf. Wow. Nu sunt valori deloc. Am făcut aici o primă oprire pentru că arăta prea bine apa și am vrut să vedem cum e plaja. Uite, asta e o zonă așa de terasă. Da, exact. Arată Și bine. cred eu că dacă vrei să ai parte de experiența cu plaja, dar într-o zonă mult mai liniștită decât ceea ce am văzut noi în oraș, uite-te și ce frumos arată și cred că găsești aici cazări la niște prețuri super bune. Da, probabil, dar nu știu dacă ai atât de multe facilități cum ai în Da Nang, dar plaja e clar mult mai frumoasă, e pustie, e apa liniștită, deci comparativ cu Da Nang unde mereu sunt valuri, aici chiar arată mult mai bine, deși steagul e tot roșu.
Și uite cât de alb e nisipul. Da, arată foarte bine. Dar nu e nimeni, pe mine asta mă surprinde, am tot trecut prin... Păi te referi în apă Da, sau pe mă plajă? refer pe plajă, nu prea e Pe lume, plajă, adică în da. Da Nang și la ora asta Păi chiar uite, dacă sunt doi am oameni de acolo că ai zona de îmbăiere, pentru că în Vietnam o să remarcați poate anumite filmări sau dacă veniți aici, că sunt zonele de îmbăiere. Asta înseamnă că acolo se vede că este marcat de către Salvamar un perimetru unde poți să intri să faci baie. Ca să te poată urmări mai ușor, știi? Exact. Era casca un pic strâmbă. Hai să mai vedem și mai în fața cum arată. Aici e o cafenea unde localnicii vin de obicei. Ai măsuțele, scaunelele, iar acolo în spate, în ghereta aceea, se prepară cafeaua și noi am practicat destul de mult acest tip de a veni să bem cafeaua. Ceea ce nouă ne-a captat atenția era și această zonă unde vedeți calul, da, pentru că este anul calului, bărcuțele acestea cu flori. În spate sunt și niște bărci din acestea de lor tradiționale. Am povestit mai multe despre bărcile lor tradiționale, aceste coconut boats rotunde și cum ei au ajuns să inventeze aceste tipuri de bărci în perioada colonizării franceze, pentru că erau impozitele foarte mari, ei au inventat bărcile astea rotunde cu care ies pe mare, merg să pescuiască și sunt foarte rezistente, iar la zona de impozitare nu puteau fi considerate ca fiind bărci pentru că nu arată ca niște bărci, da? Deci că sunt niște capace așa, dar foarte rezistente. Super inventiv vietnamezii. Deci uitați-vă cât de multe lucruri frumoase descoperim deja pe drum și încă n-am urcat pe Hai Vai Pass. Urmează să o facem în curând. Se vede încolo așa, în depărtare. Norii sunt prezenți, ne așteaptă, tot ce sper este să nu plouă. Ce e frumos aici e că se vede și Da Nangul, așa skyline-ul, toți grienorii de acolo. Un loc impresionant, adică o oprire reușită. La doar 10 minute de oraș, cred că o să mai venim pe aici să facem plajă. Doar ne luăm costumele de baie, venim cu scuterul, am parcat aici, ne punem prosopul și nu e nimeni. Avem și vederea către oraș. Dacă avem nevoie de ceva, e taraba asta unde domnul pare că face suc de trestie de zahăr, poate că niște cafele, tot ce trebuie. Ca niște oameni responsabili am venit să băgăm benzină, că nu știm, adică sigur pe Hai Vai Pass, noi dacă tot oprim, ne mai abatem să nu rămânem cumva fără. Da. Ia să vedem, păi litru e vreo 18.500. Ok, da, Băgăm full, hello. Full, hello. Hai să- Xin chào. Băgăm full, da. Hai să băgăm Hai să full, vedem că cât e un full. Deci noi avem rezervorul pe la un sfert acum. un plin e vreo 70.000, asta va fi vreo 50.000 cât băgăm noi acum. În condițiile în care, după cum spunea și Iasmin mai devreme, pe litru este 19.150 de dongi. Ok, Sincamân. Întotdeauna când mergeți pe scooter în asemenea expediție, e foarte important să purtați ochelari, cum avem și noi acum. Ai mei sunt de condus, de protecție, Iasmin are de soare, dar la fel sunt utili. Pentru că pe drum mai este mizerie, din când în când poți să iei chestii în ochi și eu am păzit acum vreo 3 ani și ceva, când m-am lovit atât de tare la ochi, ți minte, făcusem o chestie maro. Deci mare atenție. Uite, în dreapta este marea. Suntem pe un pod care face conexiunea între cele două zone înainte de a intra pe Hai Van. 87 de kilometri până în Hue. Oficial suntem pe Hai Vai Pass. Doamne, ce frumos e! Da. E frumos pentru că pe dreapta ai marea și pe aici, pe drum, ai foarte multă vegetație. E totul așa verde, junglă. A început să se simtă și vântul de sud, dinspre plajă, care se va întâlni în vârf cu cel de nord și acolo va fi zona cea mai plină de nori. Deci simțim deja că vântul adie din ce în ce mai puternic, dar asta ne place, că jos era cam cald, sincer vorbind. Uite ce ziceai, să mergem încet pentru că asta este strada cu ceață. Foggy Street, așa spunem. Nu e chiar așa, cum da cine știe. Îți dai seama că nu sunt anunțurile astea degeaba, de aceea și marcajul de pe mijlocul drumului este cu galben, ca să poți să-l vezi mai bine. Ah. Și bine, noi am zis că oricum o să mergem încet, așa, să ne bucurăm de peisaj. Se circulă destul de greu, că și pe aici mai este trafic în acesta cu mașini mari și e riscant să... Uite, ceasul e deasupra noastră, vezi? Da.
Cred că dacă mai urcăm puțin o să ajungem prin nori. Deja se simte mai răcoare. Mamă, deci camionul ăsta trebuie să se ducă mult pe contrasens ca să poată să ia virajul ăsta. Ce frumos e zona asta. Da. Avem mai mult timp să ne uităm la natură, pentru că stăm în spatele camionului ăsta. Sunt unii mai inconștienți care se bagă de și ăla de pe contrasens, cum s-a băgat. Da. Noi nu ne grăbim. Da, drumul e greu, drumul e greu, oricum. Deci nu e drum pentru începători ăsta. Aveți mare grijă. Nu recomand să învățați să conduceți scuterul în Vietnam, dar cu atât mai mult să veniți aici, dacă sunteți începători. Wow! Ce frumos e! Păcat că nu mai e lumină, așa, să dea niște soare în ventele ăsta, îți dai seama cum ar arăta? Nu știu cât de bine se vede pe cameră, sincer. Oricum e Chiar foarte. e super. Dar drumul ăsta chiar e diferit făcut cu scuterul. Dacă ești pe scuter, chiar vezi foarte bine peisajul și jungla și tot. În mașină ești mai limitat. Sau trebuie să faci mai multe opriri, dar la fel nu prea ai unde opri cu mașina. Complicat. Da, și ce e plăcut pe scuter este că simți mirosurile, simți frigul, acum deja nu mai e așa cald și e cu totul altă experiență. Adică traseul ăsta clar, dacă sunteți amatori de moto, e de făcut. Aici toată lumea s-a oprit pentru că, da, e o curbă foarte strânsă și o priveliște superbă. Vrei să te oprezi? Nu știu, vrei? Oprim și noi, așa că am văzut că toată lumea oprește. Oh, ce mă enervează oamenii ăia care claxonează, efectiv anunță așa că vin și tu trebuie să te dai la o parte, nu contează că e curbă, că n-ai unde să te tragi. Te stresează, te stresează rău de tot. Dar în orice caz, e și parte din protecția și siguranța de a circula pe aici. E bine să claxoneze decât să... E bine să claxonezi, dar nici chiar așa. Da, deci ăsta e un popas. Aici pe Haivan. Persoana asta fix în față. A făcut show. Acesta este un popas aici pe Haivan Pass. Cum ești iubito? Șapca rezistă, că cască e într-o parte? spus. Da, e într-o parte. Ghiozdanul, cum e cu spatele? E greu, am febră musculară deja peste tot. Sunt cam supărată că nu e soare și nu se văd culorile. Adică noi cu ochiul liber vedem totul foarte verde, foarte crud așa, dar pe cameră am impresia că nu se vede, nu știu, sper să mă înșel. E bine, oricum. Uite, aici e un Golf care, din punctul meu de vedere, cred că în curând se va transforma într-o dezvoltare imobiliară, ceva de genul ăsta. Sunt multe parcele pe acolo, nu știu ce vor face în viitorul apropiat. Se vede frumos încolo toată zona de pe unde am venit. Acolo este Danangul și aici Iasmin pregătită de continuarea drumului, să spunem așa. Ați promit că în vreo 10 minute te opresc acolo sus, pe deal. Deci Iasmin e cu portbagajul, uitați-vă, eu am portbagajul cu mine. Deci că ești cu parapant. Și îți promit că sus, pe deal, te opresc la o cafea, la un ceai. Da, dacă e ok, puțin. Dacă plouă. Hai că vedem, hai să mergem acum cât e vremea bună. Și ce mai trebuie aici pe traseul ăsta ca să fie totul perfect? O oprire cu mici. Știi cum e la ce noi? Oprire? Să mănânci mici. Ah, da. Uite pe domnul ăsta, unde duci, mă, nebună? Am făcut o oprire aici. Mi s-a părut mai drăguț locul ăsta, nu e atât de aglomerat. Are și multe zone din astea instagramabile, deci aici poți să-ți faci acea poză. E foarte frumos pentru că se vede marea încolo, oarecum. Acum suntem cumva în nori și poate nu se distinge atât de bine, pare că se unește cu cerul. Se vede și jungla. Suntem lângă drum. Uite ce copăcel frumos au făcut aici ca să fie contrast pentru poză. Ne-am așezat la o terasă, am comandat niște cafea și ceai, prețuri puțin mai mari decât în oraș, dar de așteptat. O să vină acum doamna cu niște ceai și cafea. Un popas super aici. Pe mine mă ia puțin răceara, așa că am găsit ceai de ghimbir și o să-mi iau asta. A, da? Ceai de ghimbir? Super.
Între timp a venit și ceaiul Iasminei, care se prezintă, citesc după, cum ai spus, Ca la mamaie în bătătură. Deci uitați-vă la paharul meu cum a venit prezentarea. E și pe jumate gol, n-am băut din el. S-a luat vopseaua de pe el. Paharele, nu știu, pare că acum le-a spălat, nu știu că sunt curate, dar mă rog, asta e. Peisajul merită, iar la mine e o cafea aici cu lapte condensat. Uitați-vă jos, când scoatem e laptele acela condensat dulce. E foarte ok, mai ales pentru peisajul pe care le avem aici. Chiar încolo se vede plaja unde o să coborâm după ce parcurgem această zonă, cea mai înaltă a Hai Van Pasului. Ceea ce vedeți aici este o fortăreață denumită Hai Van Quan. Ea a fost construită în anul 1826, în timpul dinastiei Nguyen. Amplasarea acestei fortărețe era una strategică pentru că era singura rută terestră importantă dintre nord și sud și era un punct de control comercial și militar. Era la fel de bine un loc ideal pentru apărare, datorită altitudinii și vizibilității. Deci ceea ce vedem noi aici este o combinație interesantă între o fortăreață imperială din secolul al XIX-lea și buncările care au fost construite de către americani în anii 60. Din acest punct strategic, americanii puteau să supravegheze ceea ce se întâmpla pe partea de coastă, din centru, dar și din zona de nord, de unde ar fi putut să fie atacați. Tocmai de aceea și există aceste buncări aici, pe care le puteți vizita dacă doriți. Noi ne-am oprit vis-a-vis la această cafenea, la tanti cu paharul un pic folosit. Așa arată interiorul unui buncăr, unde acele scobituri erau folosite pentru a se trage cu arma. Buncărul se vede că este din piatră și din beton foarte, foarte solid. Și de aici stăteai, te uitai și vedeai ce se întâmplă la orizont pentru a putea reacționa în caz de atac. Uite, acolo podul acela este pentru autostradă, pe acolo merge tot traficul greu. Deci dacă vrei să treci rapid de Hai Van Pas, ai acea opțiune. Pe aici mergem noi cu motocicletele și cei care vrem să admirăm peisajul. Dar pe autostradă nu cred că avem voie cu motocicleta. Da, și nici nu vezi tot ceea ce am văzut noi aici. Mamă, dar ce munți, ce vegetație, super. Pe aici, pe acolo, câte un palmier. Da, au început să reapară palmierii și bananierii, pentru că mai sus erau mai mult conifere. Uite, aici este un sat pescăresc. Chiar vreau să ne oprim să mâncăm ceva. Am auzit că au foarte multe fructe de mare în zona asta. Și uite-te aici pe stânga că este un lac. Îl vezi ce mare e? Am mai făcut o oprire aici, la o lagună, în drum spre Huie, unde sunt foarte multe restaurante care vând fructe de mare. Noi cred că am mai fost chiar la restaurantul ăsta acum vreo 3-4 ani. Da, cam așa, da. Da. A fost o experiență interesantă. Atunci nici nu prea eram noi familiari cu toate ciudățenile pe care le mănâncă vietnamezii. O să ne uităm pe aici ce au ca să vă prezentăm. Acum deja le cam știm. Da, dar... păi uite, deja sunt bazinele aici. Aici avem niște creveți, dar cred că sunt mantis. Aici alt tip de creveți, pești, bineînțeles. Wow, uite ce mai sunt ăștia. Astea sunt niște scoici destul de ciudate. Crabi, bineînțeles. Mai avem și aici, uite, și are cântarul frumos, îți alegi ce-ți place. Eu data trecută, dacă ți amintești, am mâncat niște scoici exact ca acelea. Ah, da, alea sunt varianta cea mai sigură. Erau parcă cu ananas.
Nu, cred că erau picante, cu lemongrass. Ăștia sunt melci, foarte multe scoici, mai ales scoici, da, asta. Și astea sunt de obicei foarte ieftine, dar uite cât de mare e scoica asta. Da. Wow. O grămadă. Și pe acolo sunt scrise prețurile pe kilogram, dar noi nu știm exact că sunt în vietnameză. Tom, am impresia că e crevete și muchie calamar. Asta e tot ce știu. În rest, o fi pește. Astea sunt stridii, dar cam micuțe, nu? Care că e ce a rămas. Da. Nu au atât de multe precum așteptam, sincer să fiu. Ia să vedem, e lume înăuntru? E ceva lume. E ceva lume. Hai să vedem dacă găsim cu vedere la lac, mi-aș Păi dori și tare vrei mult. să stăm aici? Absolut, da. Aș vrea să mănânc niște scoici. Mamă, dar e o mizerie. Da, e ora prânzului și multe mese au rămas nestrânse. Ce mese, dar uite ce e pe jos. Deci va fi o provocare să găsim o masă Nu pare prea curățată. atractiv, sincer. Nu cred că o să ne așezăm pentru că nu mi prea inspiră încredere. În primul rând că e posibil să dureze foarte mult timp, având în vedere că n-au reușit să strângă mesele. Da. În al doilea rând că, nu știu, mie nu mi inspiră încredere Da, e cam locurile în dezastru. care Uite, nu se strâng. uite ce e pe sub mese pe acolo. Adică nu prea îmi face poftă de mâncare. Nu. Sau și dacă o aveai, îți perea. Hai să ne uităm puțin cum arată la lac. Hai să vedem Și, priveliștea. să Da. vedem Bine că nu priveliștea. prea ne era foame, cel puțin mie, că am reușit să mâncăm ceva de dimineață. Ție ți era foame? Nu mi-era atât de foame. Sau nu ți-a mi-era trecut acum? Mi-a trecut ușor, pentru că într-adevăr e foarte, foarte mare mizerie. Extraordinar de mare. Noi când am fost data trecută, nu știu, era mai ok, adică, na, îți venea să te așezi, dar acum e cam mare dezastru. Bine, e așa, mănânc, aruncă în general pe jos și, na, să mai... Deci vă spunem adevărul de la fața locului că am fi putut să nu filmăm aici și să ne așezăm undeva, dar am zis să vedeți adevărul, asta Da, e. adevărul ăla adevărat. Hai să Noi vezi. am mai fost aici data trecută și nu cred că a fost Da, atât de faza e multă că data mizerie. trecută aici erau cabane unde puteai să stai, acum s-au transformat în locuri unde poți să iei masa, știi că erau cazări. Da. Locul e frumos, pentru că e lacul ăsta cu un pic de nisip, arată chiar drăguț, dar aici erau da, locațiile unde puteai să stai să te cazezi, dar La la un fel ce de căldură e bungalow. acum, cred că înțelegem de ce s-au transformat în mese aceste zone. Nu prea a mers business-ul ăla. Da, uite, dacă vrei să vii aici să stai așa la apus, ai această zonă frumos amenajată. Deci există și locuri faine, dar noi de aceea am fost puțin dezamăgiți de ceea ce am văzut la interior. Locul s-a păstrat, dar curățenia lăsa un pic de dorit. Și cum a spus și Iasmin, dacă la interior e așa, ne teamă să ne gândim și cum e făcută mâncarea. Da. Deci, din păcate, asta e realitatea de la fața locului. E destul de faimos pe Google Maps, locul ăsta era plin, ceea ce ne-a dat încredere, dar pe de altă parte, nu știu, parcă nu am așa total încredere să mă așez aici, după aia o să stau cu emoții toată ziua, mai bine ne mai plimbăm, nu știu, dacă nici nu ne e foame, Nu are sens. să Mâncăm în voie. riscăm. Da. Doamne, zici că a fost petrecerea azi noapte și sunt oamenii care au mai rămas așa, știi, se trezesc din beție și încă au mai rămas chestii pe aici, pe jos. Da. Da, a fost o oprire cel puțin interesantă. Măcar v-am arătat fructele de mare de aici din Vietnam, dar și astea, v-am zis, erau cam puține. Da. Adică data trecută știu că aveau mult mai multe acvarii. Eu cred că e așa, e bine și pentru că, poate, nu știu, duc lipsă de personal în perioada aceasta, nu-mi dau seama exact, dar, Da. mă rog. Da, noi nu spunem că restaurantul ăsta nu e o variantă bună, poate în altă zi. Noi ne-am întors tocmai pentru că avusesem o experiență plăcută aici, dar acum, astăzi, ceva n-a funcționat și Da. puteam să stăm afară. Am văzut că erau niște turiști care stăteau afară, era puțin mai intim, acolo era mai curat, dar era totuși și foarte cald. Noi v-am dat aceste feedback-uri de aici de la fața locului, în cazul în care veniți aici să vă așteptați la lucruri bune și mai puțin bune. Puteți să opriți, dacă sunteți cu scuterul, opriți, băgați în ochi, poate e ziua aia norocoasă. Da. Continuă drumul spre Huie. Aici vedem munca eficientă, un om și-a trimis vacile la păscut, cu ocazie cu care ele tund gazonul ăsta de aici din intersecție. Exact. O intersecție destul de anevoioasă. Toată lumea e nervoasă, agitată. Da, vietnamezii sunt foarte agitați în trafic și conduc foarte impulsiv, aveți mare grijă.
Și acum o să intrăm în... Mamă, intrăm în tunel? Da, într-un tunel. Oh. Super interesant că aici pe marginea drumului am găsit un cimitir creștin. Da, asta o grămadă de cruci. Da, erau multe cruci, așa la baza muntelui și era chiar colorat. Da, arăta frumos. Am oprit pe drum la un cimitir foarte interesant pe care ne l-a recomandat o persoană de aici. Acesta arată de-a dreptul impresionant. Aici sunt înmormântați oamenii înstăriți în această zonă. Uitați-vă puțin cât de mari sunt mormintele, să le spunem așa, dar în sine sunt niște capodopere. În Vietnam, credința este budistă, iar atunci când mor, o parte din oameni sunt incinerați, 50% din ei, o altă parte sunt îngropați. Însă, în această zonă, în zona Hue, oamenii sunt 99% dintre ei îngropați în asemenea cimitire. Însă, la fel de bine, putem descoperi morminte care au și elemente budiste și creștine, pentru că există familii în care pot coexista două credințe. Orașul ăsta se numește orașul fantomelor. De ce se numește așa? Pentru că în credința budistă, oamenii cred că dacă îngropi un om într-un loc, spiritul acestuia bântuie în acea zonă pentru totdeauna. Dumnezeu să odihnească pe cei care sunt aici îngropați. Uite ce interesant arată locul. N-am mai văzut așa ceva niciodată și mult încolo se vede că e foarte mare cimitirul. Aici sunt scrise numele celor care și-au găsit liniștea. Evident că e făcut pentru o întreagă familie acest amplasament. Din ce am înțeles, construcțiile acestea sunt atât de grandioase pentru că sunt oameni cu bani, sunt oameni nistăriți care au construit aceste cimitire. Uitați aici un exemplu foarte concret în care budismul este îmbinat cu creștinismul. Avem crucea, avem dragonii, avem pasărea Phoenix, avem țestoasa. Deci toate aceste elemente autentic budiste îmbinate cu cele creștine puse la un loc pe această poartă este ceva absolut fabulos. N-am mai văzut până acum așa ceva, vă spun sincer. Doamne, dar nu știu dacă vedeți la cameră, știți cât de mari sunt aceste construcții? Cât o casă, cât... Nu știu cum să vă spun, dar parcă ai senzația că intri într-un alt univers aici. Uitați-vă un pic ce finisaje sunt pe jos, granit și grandios spațiul acesta. Iar cimitirul, uitați-vă un pic în depărtare cât de mare e. Sunt, cred, sute. Oricât mă uit la orizont, văd aceste tipuri de construcții. Impresionant. N-am știut că există așa ceva în Vietnam. În cazul în care vă întrebați ce caută această scriere în chineză aici, e bine aflați că nu este chineză, ci este vietnameza veche, care își avea origine în chineză, însă după colonizarea franceză au împrumutat alfabetul pe care îl știm și noi. Deci aceasta este o scriere veche vietnameză. Nu se mai folosește acum. Uite, aici se odihnește Maria, deci avea și un nume creștin. Doamna care se odihnește aici lângă soțul, probabil Pa Lo. Oameni buni și frumoși, n-a fost ușor deloc. Mai avem încă vreo 10 minute până ajungem la cazare. Drumul a fost destul de complicat, am fost foarte entuziasmați la început, dar după aceea ne-a obosit, ce să zic, traficul, mașinile, camioanele, claxoanele. Mă rog, un drum complicat. Ideea e că am oprit la piață să luăm și noi niște fructe. Sperăm. Hello! Că după drumul ăsta cred că facem udușile și numai. Doamna asta nu știu ce încerca să-mi vândă ceva. Ia să vedem. Ce e ăsta? Nu e, frate, ăsta nu e passion fruit. Nu e? Ce e ăsta? Nu știu ce sunt astea. Vezi că doamna aia a încercat să-mi ofere din astea. Aoleu. Sunt ca un fel de, uite-te dacă, auzi, Iasmin? Cred că sunt ca niște sorcove, așa.
poate, da. Sorcova vesela. Ne vorbești cu bagajul ăsta în mână. Ia, dă-l. Râde toată lumea de noi. Hello, hello. Ciao, everybody. Ia uite, ne cheamă la masă. Hello. Tincamân, Tincamân. Oh, good, good. Tincamân. Tincamân. Mi-a dat o bere, doamne. O bere hudă, aia. Ne-ai invitat și la masă. M-a invitat și la masă. Ce Ai prietenoși grijă. oamenii pe aici. Deci se vede că am nimerit într-o piață ultra-locală unde suntem niște curiozități ale zilei, am putea spune. Dacă găsim fructe, uite. că Dacă pe mai aici stăteai fetele- puțin pe lângă masa aia, mai primeai Da, ceva. da, Ne da. tot făcea doamna aia, face ia și tu mâncare, ia și tu Exact, mâncare. dar super de treabă. Au Da, și nu- carne pe aici, uite, cu un pic de muște așa Pe de fructe modelul nu ok. stau deloc bine aici. Da, fructe nu prea găsim. Am văzut doar niște dragon fruit, pentru că Iasmin caută fructul pasiunii, ea fiind un pic răcită acum. Vreau fructul și eu pasiunii. puțin mai multă pasiune în viața mea. Da, și vrea cu vitamina C, deci cam asta este ceea ce N-am căutăm. găsit o iubire cu vitamina Avem C. tofu, Să-mi iau Tare rău așa atmosfera ghimbir. aici. Dar ce fac cu ghimbirul? nu știu. Cum îl curăț, că n-avem cuțit. Avem și bere acum, deci... Noi am intrat în piață să cumpărăm fructul pasiunii și am plecat cu bere gratis. Super E de bine, treabă, adică doamne. măcar ne-am oprit degeaba. Excelent. Doamne. Ia vezi, poate aici în stânga? Nu mai au iubire, Nu? doar legume. Sin ceau. Sin ceau. Ciao. Doar legume. Bate vântul, da. Ia uite, asta e un castravete imens și e acolo. Asta e castravete, Sin nu ceau. știu. Am mai văzut unul și mai mare. Da, Sin ceau. Sunt simpatici oamenii, nu pot să da, zic. foarte simpatici. Domnul zice să cumperi aceste ornamente, le putem spune, care se ard de obicei în scop ritualic și reprezintă, tu ce ești, că sunt niște picioare acolo, o coroană. Da, cred că e ca și cum ai invita mortul la pomană sau ceva de genul și după aia arzi alea ca să se ducă înapoi în viața de apoi. Exact, fumul care se degajă e cumva dus către viața de apoi. Sincamân, bye Ciao. Sincamân, Sincamân. Cam în... Oh. Păcat. Dragon fruit nu vrei? Păi, nu știu, se iau dragon fruit. Hai, How iau. much? Stai că ți arătă doamna banii direct ca să știi cât costă. 40. Ah, tot atâta. Kilogram. Red or white? Red? Xin chào, xin chào, suntem vedete locale. Ciao! Xin chào. Ah, wait. Look. Ia vezi, doamna, cred că e într-un live acum. Ok. Ah. Ok. Cu mine nu vrea, dar cu tine. Nino? Hai și cu tine. Hello. Suntem personajele zilei. Nu știm unde suntem, dar... Xin chào. Chào mãi. Chờ mà dẫn đâu năm mang bao nuôi chắc. Deci doamna e live pe ceva, pe Facebook. Suntem vedete aici în Vietnam. Și Iasmin a reușit să ia... Și Iasmin Îmi a iau luat un dragon. un dragon fruit, prețul bun, nu? Da, nu e cel mai bun, dar m-am simțit cumva datoare să cumpăr ceva de aici, Da. având în vedere că și noi am primit ceva, știi? Exact. Și oamenii... Ia uite, doamna ți-a ia dat și o... uite. Sincamân, uite, doamna ți-a dat și 2 mandarine, să știi. Deci am primit bere, am Cam primit mandarine. Ok. Ce să mai- Un moment. Foarte de treabă oamenii aici. Ok, cam Ok. am și bere. Xin chào, xin chào. Hai. Da, super de treabă oamenii. Mai veni la piața asta. Oprire reușită. Am intrat în Huie, unde la periferie sunt plantațiile de orez și în zare putem vedea o grămadă de clădiri frumoase, noi. Bulevardul e foarte mare cu 3 benzi. Se simte că e diferit față de ceea ce am văzut până acum. Și abia așteptăm să vedem cum arată cazarea, că suntem leșinați, abia așteptăm să scăpăm de bagajele astea de pe noi și să mergem să mâncăm și noi într-un final undeva. Am ajuns acum în altă piață, de data asta chiar în oraș. Ia să vedem ce găsim pe aici. Alea sunt tot chestiile alea, vezi că le recunosc. Dragon fruit, flori, aceleași chestii.
Acele, hello, xin ciao. Nu, Nu? tu nu. Eu deja mi-am luat Dragon Fruit, nu mai am nevoie de altceva. Ia aici. Cred că astea sunt iubire, da, astea sunt ca au, vezi, Dar uite alea de acolo. alea de acolo, da. Ia să vedem. Xin ciao! Hello, xin ciao. How much? Yes, passion. How much? Kilo. Ia. 40. 45. Aha. Ok, Ok, ok. Ok. Asta e varianta de a face Ia cumpărături uite de că pe sunt scooter. good. Ia vezi, poți să nu? Aia nu pare bună. Aia nu. Nu. Ok, aia, asta da. alea nu cred că erau ale ei. Da. Astea erau ale. Ia să vedem. Ok, xin ciao, xin camân. Vedem acasă, iubire, ce am luat. Dacă nu-i bine, mai revenim aici. Păi da. Ok, cam în... Camân, xin camân. Thank you very much. Am ajuns și noi într-un final la cazare. Se numește Loving Home și hai să vedem cât de loving va fi treaba. Deci locuim la cineva acasă, așa, cumva mai intim. O să opresc camera ca să nu deranjăm pe aici și revenim imediat din cameră. A venit momentul să vă prezentăm cazarea noastră din Hue. Ideea e că nu o să vă vină să credeți cât costă. Mie mi se pare că e foarte bun prețul, mai ales pentru că avem și mic dejun. Dar hai să vă arătăm camera. Tara! Alex, pentru Patul referință, mare. Ia, ca să vă dați exemplificăm. seama. Acum, E bine, sunt e cu hainele bine. cu care am condus toată ziua, dar am vrut să mă vezi cum arăt în pat. Adică e Da. destul de mare și într-un final E ok. dormim și noi Așa împreună. să stai și la noapte, că eu am partea asta și Da. mi-e ok mie. Și dormim și noi într-un final împreună, că am avut mai cazărit. Din Da Nang ne-au dat twin beds. Așa, ce mai avem? O Uite, măsuță pe acolo. ai ventilator, aer condiționat. Scaun cu birou dacă vrei să stai acolo către geam, ceea ce e ok că ai lumină dincolo, dar mai e o măsuță aici slash noptieră. Da. Ieșim imediat și pe balcon. Da, ai zona asta unde poți să ții hainele, nu ai TV, ai doar suportul, dar noi nu avem nevoie, că nu ne uităm la TV. Nici măcar Ai n-am niște observat. picturi foarte frumoase și colorate, care chiar îmi dau o stare de bine. Energia spațiului ăsta chiar e faină, iar toaleta pare a fi încăpătoare, adică ușa Da. asta se culisează, aici dușul. Se cam mudă baia, dar Se cam- măcar e în partea aia dușul totuși, adică Da, uite. chiuveta arată drăguț, aici Da. e toaleta, oglindă, geam, mie îmi place că e foarte luminoasă camera, asta îmi place. Da, și Pentru îmi că tot așa, prin Da Nang, geamuri mici sau deloc. Și aici e foarte multă lumină, ia să ieșim pe balcon. Uite ce și frumos e. balconul. Și avem și un Ai- copăcel înflorit. Uite-te la el, că e natural, nu e Da. butaforie. Și e o zonă foarte liniștită aici unde suntem, chiar nu trece nimic pe stradă, vezi? Da, A da, trecut da, da, un da. singur scuter și acum e liniște, se au păsările. Da, super fain. Avem, nu știu ce avem, o linguriță de plastic, dar eu am văzut, evident. Au o linguriță de plastic, da, și o stropitoare, mă rog, ce să... E ok, nu, am mai în scumat cazul în unii care pe vrem acolo. să facem curat, știi? Mai există chestii, dar nu putem să ne plângem. Clădirea Da. de lângă e destul de veche, vezi, sunt Da, clădiri da, poți mixte. face o poză așa interesantă aici cu, Da, cu da. copacul ăsta și cu clădirea în spate. E un colț instagramabil. Mie îmi nu-ți place putea spune. măsuța asta, bancheta. Iar, auzi, de astea așa, dacă îți place, poate îți place mai mult cum arată acum ea. Ia. Că la piață ai avut emoții, că nu știa dacă ne-a dat femeia marfă de calitate. Uite-te un pic în lumina asta, arată mai bine așa măsuța acum? Da, arată și mai bine. L-am Nu? pus pe Și- Alex cum am ajuns să tai ăstea pentru că aveam emoții că nu o să fie bune. Dar par ok. Arată O să chiar vezi. foarte bine. Hai să vă spunem cât costă cazarea asta, deci atenție, cu mic dejun, 67 de lei pe noapte. Wow! Cu mic dejun? Da, pentru două persoane, evident. Nu știm cum e micul dejun, dar cazarea are un rating destul de bun, deci eu mă aștept să fie decent, cel puțin. Da, stăm în casa unor oameni, ne-am descălțat la intrare, doamna locuiește cu noi pe aici pe undeva, dar are mai multe camere, deci e un fel de homestay, vilă, pensiune, ceva de genul ăsta, dar e ok. E foarte ok. După ce am avut o zi foarte grea, v-am spus că până aici drumul n-a fost deloc ușor. Cel puțin eu, cel care am condus, mă plâng puțin. De asta Iasmin săraca a stat în spate cu ghiozdanul ăla și nu i-a fost deloc ușor.
Dar acum se pare că, uite, avem parte de o cazare frumoasă, ne putem liniști, mergem și noi să mâncăm în oraș, așa că mai rămâneți cu noi să vedeți ce găsim de mâncat bun pe aici. Și încă o completare la tot ceea ce a spus Iasmin, internetul e foarte bun. Am făcut mai devreme un test de viteză, e undeva la 300-400 megabits, chiar e super bun. Adică eu sunt fericit că putem să lucrăm de aici. Deci avem toate condițiile. Da, și biroul chiar e frumos, adică stai aici Da. și ai lumină, da, frumos. Bine. Super. Ceva ceremonie aici. Să navighezi aici pe GPS e o adevărată provocare, deci n-am reușit să înțeleg nimic din străzile astea. Sunt Ne-am mega rătăcit înguste. și la venire și la... O să ne tot rătăcim, probabil. Nu știu, sau nu ne mai luăm efectiv după GPS. Dacă te bagă pe străduțe lăturale, nici n-are rost. Da, e ceva în regulă și noi o să intrăm acum în restaurant. Tu, vrei afară sau înăuntru? Că până aici de pe niște mese, eu te-ai pregătit? Hai să stăm hai afară. afară, outside? Da. Outside? Outside, ok. Pentru că mă interesează ce se întâmplă și aici la vecinul. E ceva foarte interesant, nu vreau să le bag camera în față să nu se supere pe mine. Ceau. Străduțele astea sunt mega înguste și pe aici se duce GPS-ul și de-aia ne rătăcim. Sunt magazine pe aici. Să nu fie chiar arată înmormântare. foarte interesant orașul. Dacă e în mormântare. Nu știu dacă o fi înmormântare. Do you know what celebration? People die. Ah, ok. Ok. Deci a murit cineva, se pare. Deci nu o să ne mai băgăm să întrebăm. Da. E trist momentul. Noi am zis că ne punem aici să ne uităm ce se întâmplă, dar acum aia am pus. Ne nimerim la mormântare, vino aici să ne mai uităm. Deci nu se putea decât să nimerim fix la o mormântare. Restaurantul ăsta, cum spuneam, ne-a fost recomandat de gazdă, dar apoi am văzut că are și review-uri destul de bune pe Google Maps și multă lume spunea că e mâncarea autentică de aici din Hue, pentru că fiecare regiune a Vietnamului are cel puțin un fel principal care e originar de acolo. Dar, de fapt, dacă studiezi, sunt mult mai multe lucruri pe care le fac oarecum diferit, adică noodles și sunt într-un fel în nord, într-un fel în sud, într-un fel în centru. Foarte interesant. Totul e într-o manieră proprie și e interesant meniul că vine așa, bifezi tu ce vrei. Am crezut că ne dă lucrare de control să vadă dacă știm ce mâncăm. Ce știi, ce punem? Ce punem? Alege. Păi da, sunt deja în derută, nici nu mai știu. Și cred că sunt porții mici pentru că prețurile sunt foarte mici, ceea ce înseamnă că poți să gusti câte puțin în fiecare. Ok. Păi și ce luăm iubire, că ți-am sunt foarte derutat. Deja tu ai început să completezi. Spune pare că, că, făcut uite, bine asta are 3 tema. piese, asta Da? e o supă care e de aici, tradițională, bun bo hue, făcută Ok. aici în Hue, evident. Așa și acum mai studiez, hai să punem și 2 beri, că a fost o zi mai A grea. fost o zi grea, da. Se cere. Așa și nu știu, hai să ne sfătuim. Da. Au și spring roll, pachetele de primăvară cu melci. Aici se mănâncă mulți melci, mult crab. La fel, una dintre supele lor tradiționale aici e cu carne de crab. Poate să ne luăm ceva cu crab, habar n-am, nu știu. M-ar nu interesa știu. niște melci. Da? Vrei cu melci? Toată ziua am poftim mai la mici. Aici nu există, așa că o să mă potolesc cu niște melci, tot cum sunt. Melci mici, tot acolo. Uite, poți să-ți iau supă de crab cu melci. Supă de crab cu melci. Asta e o provocare. Clar, mâncarea aici e mai autentică decât în Da Nang, dar și pentru că în Da Nang noi ne cam orientaserăm după restaurante mai occidentale, Western, să zic așa, da. Dar acum am spus, dacă stăm așa puțin timp, trebuie neapărat să încercăm mâncarea. Exact, să Aici. să mâncăm ceea ce să mâncăm. Hai să... Pare că suntem chiar la locul potrivit. După ce Alex a tras cu ochii pe aici, pe la înmormântare, Și pe dar noi, stradă. practic, suntem cumva parte aici în desfășurare, pentru că e efectiv în curtea vecină, care e la 2 pași de noi, sau 1,5 metru. Între timp am comandat din meniu vreo 4 sau 5 lucruri, nici nu știu, încât a zis până și domnul, it's enough, it's enough. Adică e suficient, gata, oprește-te că... Iar el nu știe cât de puțin pot eu mânca, adică dacă m-ar și cunoaște, ar fi zis, I recommend you only one. Deci, pe principiu, Alexandru, pregătește-te să nu mă cheme cumva să n-aibă și pomană pe vis-a-vis să știi și alte obiceiuri. Ideea e că v-am spus, avem starea asta de neliniște pentru că știm că nu o să petrecem atât de multe zile aici în Hue și vrem cumva să simțim tot ce are să ne ofere. Da. Mie ceea ce mi se pare foarte interesant aici este că acest oraș deja îl simt că este cu totul atipic. Nu seamănă nici cu Hanoi,
nu seamănă nici cu Da Nang, nu seamănă nici cu Ho Chi Minh, din câte mi-amintesc eu așa. Este un oraș care are un vibe specific, nu știu, străduțile astea atât de înguste, Da. oamenii se minunează un pic când ne văd, parcă nu au văzut atât de mulți turiști pe aici. Da, exact. E ceva interesant aici. Într-adevăr, e un loc foarte puțin turistic, dar chiar și așa sunt foarte multe lucruri de vizitat, de aceea mâine, adică în episodul următor, o să vedeți cum o să mergem, o să vedem și noi, într-un tur foarte bine cotat de aici, în care Ok. o să bifăm cumva toate atracțiile și, bineînțeles, o să ne și explice cineva toată istoria locului. De-abia aștept. Și un lucru foarte important, dacă n-ai făcut-o deja, lasă un like, un subscribe, un comentariu, un hype, să poți să vezi și următorul episod. Până atunci, uite cu ce ne-a norocit Mamă, domnul. Zicea arată lumea bine. că vine cu bere din asta mare, cât Da, are 500, mare. parcă spuneau oamenii, și prețul e foarte bun. Cât e una? 25.000, adică vreo 4 lei și ceva, 5 lei, cam așa. Bun, bun. Dar în general e prețul ăsta pentru bere mică. Da. Vecinii s-au spițuit și ei desfășurarea- pe... mă duc să mai fumez un pic. Nu, că poate prinzi vreo încăierare. Dau cu Să sapa nu fii tu după mine. personajul principal. Stai aici. Și apropo de lucruri specifice, berea asta e făcută în hue. Bine, oamenii din Vietnam spuneau că e cumva contestată originea, pentru că Huda ar putea însemna hue și Da Nang. A, da? Bine. Hai, noroc. Imediat vă spuneam de unde e. Eu știu de unde e. E din Vietnam. Asta nu era contestat, să știi. E bună. Chiar e bună. După o zi ca cea de astăzi, e exact ceea ce trebuie. Ia uite, iubire, toată ziua am poftit la mici și se pare că seamănă cu micii, iar mirosul Micocârnatul. micocârnatul, da. Deci câte porții ai mai zis că ai mai comandat în Nu afară de știu, vreo asta? 4 sau 5, dar nu știu ce a fost în capul meu. Las că e bine. N-am mâncat astăzi decât un sandwich mic de dimineață și... Na, te-a luat pofta. Deci astea M-a sunt luat niște... Dar eu m-aș sătura cu 3 din astea aici, dacă Da? mă uit bine. Păi da, e bine. Și Cred că restul... la pachet asta. Nu la pachet, da. Arată foarte bine. Doamne, deci uitându-mă la porția asta, îmi dau seama că am făcut o greșeală comandând atâtea feluri de mâncare. Dar, mă rog, asta e. Cine știe, poate mă surprind pe mine astăzi seară și o să mănânc tot. Și pe tot. mine s-ar putea să mă surprinzi. Hai să explicăm Partea puțin cum se interesantă mănâncă. e că mâncarea vietnameză nu e ceea ce pare. Deci întotdeauna e mult mai complicată. Tu vezi pe farfurie că e o clătită sau, mă rog, o clătită sărată sau că sunt niște cârnăciori sau ceva, dar nu se mănâncă așa. Tot timpul trebuie să existe un skepsis. Exact. Skepsisul e că prima oară începem cu o farfurie care vine aici la tine. Așa. Să spun și o farfurie ta. Exact. Să ne servim reciproc, da? Ia și o foaie de orez Foaia de orez se primește aici în pachetel. și se mănâncă direct, pentru că în alte locuri e foaie nefiartă sau prefiartă și trebuie să o rămâi în apă. Aici nu, se mănâncă varianta asta crocantă și, în general, vin aceste foi de orez pe care trebuie să le umpleți cu restul ingredientelor. Deci, practic, destul de simplu. Problema vine la rulat, când ai băgat toate ingredientele. Vrei să Ți-am încep eu? pregătit bețele, deci eu sunt aici asistentul Nu, hai să tău. facem amândoi în același timp, ca să vedem Hai. cine se descurcă mai bine. Ok. Ei cam ce-ți place. Nu e obligatoriu să pui din toate, dar E de preferat. dacă e vreun ochi care se uită către tine, ar trebui să faci. Altfel o să zică, nu-ți place, că ești mofturos. Mereu sunt niște frunze care pot fi necunoscute. Astea sunt super aromate. Astea nu știm ce sunt, deci... Da. Și sunt multe. Multe. Deci, astea nu sunt așa de bine mărunțite. Uite-te, e un buchet, efectiv. Exact. Rup de aici puțin, că nu știu dacă îți place. Atât, pentru sănătate. Ai și o frunză care seamănă cu urzică, dar pe față e verde și pe față e mov. Astea sunt frunze din alea de colegii mei din copac. Și sunt foarte mentorate astea în general. Așa. Castravete ai pus? Am Eu nici pus, nu mai știu am ce pus castravete și vreau să pun și mango. Deci Am mâncăm pus și mango, dar mango mango verde. verde. Și ne-a spus ceva foarte important aici. Uitați-vă la degetul ăsta. Că ăsta nu se mănâncă, dar cum îl scoți? Păi, cred că aia este, cred că îl scoți direct în frunză. Sau, Mi-e mă rog, frică, aici. nu Ia, ți-e știu. frică să nu scape pe Ajută-mă. lângă. Dă să... Ia. Dar de ce vine așa? Doar de prezentare? Ne-a zis nu. Deci poate fi și o trăvitură. Cred că nu, eu cred că este lemongrass și aromă foarte puternică. Am eu senzația, știi? Mamă. E greu, e greu, e greu. Ai reușit? A, uite că ăsta merge mai ușor, fii atent. Ce vorbești, mă? E provocare totală.
Dar ai dreptate, e lemongrass. E lemongrass. Și dacă e lemongrass... Oh, ok, hai că m-am reușit, nu? Thank you. Între timp a mai venit ceva pe masă. Uite, e lemongrassul care a fost băgat în interior și îți dai seama ce aromă are. Dar îți dai seama că lemongrass a folosit câte un băț întreg pentru fiecare frigăruie din asta. Ia uite, ți-am scos eu aici și lasă-mă să mă... Mulțumesc. Da. Bine, vă spunem oricum la final cât a costat totul, dar mie mi se par prețurile ok. A mai venit ceva pe masă, ceva ce n-am mai văzut în viața mea. Așa, hai să vedem. Ia. Și ăsta o fi sos de... Ceva cu Ceva alune, lipicios. poate? Nu-mi dau seama. Yasmin s-a avântat prima. Iubire, dă-i tare că mai avem încă 5 feluri. Bun? Super aromat totul. Mă gândeam eu, păi la ce e aici? Și cred că e bun. Îți dai seama că porcul ăsta s-a aromat de la lemongrass-ul ăsta? da. Mamă, ce interesant. De-abia aștept să-mi zici cum se pare ție. Chiar e bun. Foarte bun. E atipic, n-am mai mâncat așa ceva. Cum zice și vorba, curcubeu pe cerul gurii, cam asta e aici. În Vietnam, dacă e să mănânci ceva nesănătos, ei întotdeauna completează cu ceva sănătos. Deci dacă ai ceva carne prăjită sau mai grea, mereu vine cu o salată, cu o frunză din asta de orez, cu ceva care să completeze. lemongrass. Cu lemongrass. Ei nu-ți dau cartofi prăjiți, să nu vă așteptați, sau pure sau și chestii grele. Eu mă bucur că de speranțe, dacă toată mâncarea o să fie atât de bună, poate mănânc pe toate. De la 1 la 10, Nu știu, cred că 10, că mie chiar îmi place. foarte bine gătite, foarte bună carne, foarte bune legumele, nimic de reproșat. Și sosul e bun. Și sosul. De urgență a trebuit să avansăm la felul următor, pentru că nu se știe eu cât sunt capabilă să mănânc și trebuie neapărat să gust din toate. Aici avem niște tapioca dumplings, adică un fel de găluși făcute din tapioca, umplute cu ceva necunoscut, nu știu, dar domnul m-a văzut confuză și a zis recomand astea sunt signature dish. Eu n-aș fi înțeles niciodată ce e acum. Nu știu ce-o fi, carne de porc, nu l-am mai întrebat. Dacă a zis că asta recomand, eu am avut total încredere în el, vă zic sincer. Dar arată nu știu foarte de ce bine. l-am cunoscut pentru prima dată. Auzi bine, dar vezi Da. să gusti și din sosul ăla un pic înainte. Hai să că gust poate, sosul, că mi-e frică dacă e Vezi cu că mult pește. dacă îi dai cu sosul ăla, poate e bun, poate e cam tare. Eu între timp am rămas aici să... Pare iute sosul, nu vreau. Da? Din ce am auzit, e destul de crocant. Dar nu par umplute cu nimic. Mai încerc. Poate e că la croissantul magic sau cum era croissantul ăla, până găsești Dar ciocolata. par dulci. Se termina croissantul până găseai ciocolata. Dulci? Asta o fi un crevete? Trebuie să nu fie Mamă, ce desertul. interesante sunt. Nu e desert, nu? Asta cred că e crevetele, că am găsit și crevetele. Dar sunt dulci așa puțin, foarte crocante, foarte gelatinoase. Din nou ceva ce nu am mai mâncat. Încă mai bine. Mai bun ceva. Sunt cam în. Very good, very good. În Vietnam cam așa se mănâncă, se umple masa și după aceea toată lumea care participă mănâncă din fiecare fel de mâncare. Ia să vedem cum este. Îmi place că are acea textură de jos. E un pat de nu știu ce e acolo. Nu știu, scrie în meniu, dar am uitat. Cred că orez crocant. Cred că e orez crocant și deasupra e umplutura asta de tapioca. Se simte puțin gustul de crevete, așa, mai de pește. Dar putea fi umplută cu orice, că mie îmi place, de fapt, gălușca asta de Da, tapioca, asta e e foarte foarte bună. bună. Și e E puțin foarte dulceagă. E genul de dish pe care l-aș mai comanda o dată dacă l-aș găsi undeva. E foarte bun. Dar nu cred că îl mai găsești, nu mi-am să fi fost Nici asta eu. pe altundeva, deci, nu. Iar ăstea îi dau nota 9. Da, 9. da. Deja Îmi place treci cu mai gândul. mult ăla. Ești cu gândul la următorul fel de mâncare. Aici nici n-a pus să Cred că te trebuie să saturi. trec la următorul. Mamă, și fiecare lucru care vine pe masă vine cu sosul lui. Deci să ne Avem încurcăm. 3 sosuri acum. Aici ceva ce am mai întâlnit, pachetele de primăvară, dar nu mai știu ce am comandat, nu știu cu ce sunt umplute. Hai să vedem. Mamă, stai să gust mai întâi sosul, că mi-e frică. Ia vezi. Dar pare un sos cu... E bună asta. Ia. Pare că mai are ceva. Dar ai grijă, Nu cred ne că cum e să iute. gustăm și că mai vine o treabă. Mamă, sper că e ultima. Yes, thank you, mamă. Țin cam în. Mamă, ce bun e sosul ăsta. Zici că e afumat așa. Mă simt ca la un restaurant din ăla de lux cu Absolut. 5 feluri de mâncare, știi? În care E bun. îți vine tot așa foarte Uite frumos, ce decorat. interesant, da. Ca să vezi ce mai Asta e urmează. supa tradițională, bon bu hue sau ceva de genul, supa din hue. Dar ce bine miroase. Ar trebui să aibă porc, pește, mamă, miroase acrișor. Ce Supa bine. acrișoară n-am mai mâncat aici în Vietnam, sincer. Și Toate asta a sunt venit cu, dulci. da, iarăși cu side-ul ei, cu legume, cu Doamne, chestii. sper să nu mai vină nimic. Erai acum la pachetele de
primăvară, Da, vară, hai toamnă. Cu sosul ăsta Sosul e e bun. super interesant. Eu o să iau unul direct așa, că ți-am zis cu... Nu-mi place să mănânc cu mâna de multe ori, cu bețele mă complic. Foarte bun. Și e un pic atipic. Simți că aroma Nu știu, parcă ar fi cu cartof, așa. foarte O interesant. textură foarte cremoasă, așa, între el. E foarte bun. Și crocant așa și cu sosul ăsta. A venit momentul să dau notă și la pachetelele de primăvară, dar tu ai dat note la toate? Eu Sau tu ai fost nu. mereu de acord cu mine? Eu am fost de acord cu tine, dar n-am dat Dă tu notă. primul la pachetele. La pachetele... Ca să nu mai copiezi. La pachetele la mine va fi nota 9. Mi-a plăcut foarte mult exteriorul, că era crocant. Însă compoziția un pic cam prea multă pastă și nu prea mai înțeles ce era acolo. Nu știu. Da, adevărul e că nu știm ce conțineau. Și eu dau nota 8.5. Aproape te la după mine. Zici că sunt de la MasterChef deja, dar... Noi ne-au trimis de la ghidul un an cu un ghiozdan aici, Exact. cercetare. Hai, gustă din supă. La supă începem așa. Prima oară ne-a stoarce niște lime. Dacă s-a dat, se folosește. Hai să punem și niște verdeață de aici. Verdeață însemnând muguri de fasole, salată. Deci așa mâncăm întotdeauna supa. Dacă ajungem în România și cerem la restaurant salată de roșii cu castraveți și cu ciorbă de burtă, să nu vă speriați. Am venit cu niște obiceiuri specifice. Ia, chiar sunt curioasă. Supele aici sunt interesante că nu sunt grele, pentru că mi se pare că ei nu fierb carnea în supă. Dar hai să vedem. Acum. E borș? Nu e borș. Seamănă puțin cu buncea, dar nu vreau să-ți stric surpriza. E o supă lejeră, deci nu e o supă grea. Nu are chestii complicate pe aici, smântână sau alte. E o supă clară. am putea E spune. picantă? Nu. Bine, hai, să gust. Nu interesantă așa. Dacă aș mânca așa ceva zilnic. Parcă are puțin gust de pește. Are un pic de gust de pește, dar nu e grav. Și cred că știu de ce. Cred că această chiftea e făcută din pește. E mănâncă mult pește, dar asta e sănătos. Mult pește mănâncă și mult sos de pește. Eu ți-am spus, cu toată verdeața asta și cu mugurii și cu tăieței și cu totul, mi se pare E cam interesant. sărată pentru gustul meu. Nu mi se pare că seamănă cu nicio supă pe care am mai încercat-o până acum. Ceea ce e interesant, pentru că noi mâncăm supă în Vietnam aproape zilnic, sau mă rog, măcar o dată la 3 zile. Da. Cu fău nu seamănă, fău fiind supa lor tradițională. Dau eu o notă prima. Hai de tu până. Pentru mine, nota 7. Argumentează. Mie îmi place să fie ori acră, ori dulce și asta e acră și sărată și dulce. Nu știu, nu prea îmi place gustul de sărat aici. Mi se pare cam sărată și se simte cam pregnant gustul de pește. Îmi place peștele, dar nu ăla care are super bun gust. Dar carnea din supă e foarte bună. Deci ție îți place pește care nu prea are gust de pește și dacă nu are nici oase, ar fi perfect sau ceva de genul. Deci puiul. Eu aș merge pe nota 9. Îmi place că e o supă clară, nu e grea. Aș putea să mănânc și la prânz și seara. Gustul de pește mie îmi place și mirosul. Carnea e bună. Mă bucur. Deci N-am ce să-i reproșez. Deci chiar e o supă mai au și bună. o gură și după aia ți la ție. Eu unde mă duc în orice țară din lumea asta, dacă e gătit așa îngrijit, adică se vede că e un fel de mâncare îngrijit. Mie asta îmi place. Adică carnea e bine tăiată, e atent pregătit totul, simți gusturile. Da, oricum, bun. Tot ceea ce avem pe masă e foarte bun. Mai e ceva de venit că eu practic Sper că nu. aveam așa, mâncam, dar cu ochiul eram să văd dacă se mai livrează ceva. Parcă nu mă satur din ce bunătăți avem aici. Nu pe mai masă. știu, vedem. Tot ce am mâncat până acum mi se pare ireproșabil de bun. Ireproșabil de bun. Bucătărie vietnameză 100% și foarte, foarte bune texturile, gusturile, modul de preparare. Da, un restaurant chiar bun. Deși n-arată. Deci dacă vedeam pe aici, nu aș fi intrat. Venea și cu oamenii ăștia de lângă, vă dați, mă uitam, ziceam, unde se intră, ce să vedem. Cât am luat, Alex? La... Ia uite cât ne-a corectat. Nu Numai era pe bine, rușă, era băgat. 30, era 80. Și într-un final 275. Din cât? Îți dai seama. Și acum faza e că uitați-vă ce a rămas, că noi râdem, glumim, dar s-a cam mâncat ce era de mâncat. Adică supa a rămas doar un pic urmă. așa. O urmă.
Pe aici prin farfurii s-a mâncat tot, adică chiar ne-am speriat că o să fie mult, dar a fost mai mult decât bine. Deci noi am luat nota 275, atât a costat Da. toată mâncarea pe care ați văzut-o și mi se pare că am mâncat mult, sincer. Da. Plus că am avut și două băuturi. În general, noi la restaurante nu prea comandăm, doar seara dacă îi mai bem câte o bere sau ceva, dar altfel, de exemplu, ziua ți se dă apă sau ceai și nu prea comandăm. Deci, faptul că am avut și băuturi și 4 feluri de mâncare destul de mari pentru aproximativ 47 de lei. Da, deci 47 de tot ceea ce ați văzut pe masă, noi zicem că este mai mult decât bine. A fost o masă îndestulătoare, chiar mult prea mult. Deci sunt mândră de mine că am făcut față, sincer. Am Da. mâncat și de acolo și de acolo și de acolo. A Da, fost ok. chiar super fain. Și a fost mare diversitate, adică am avut și creveți, am avut și pește, și vită, și porc, și legume. Și eu Ceva zic că pentru și toată lumea. totul foarte sănătos. Pe mine, sincer, vă spun, de când am ajuns în Asia și mai ales în Vietnam, am pierdut niște kilograme pe care de mult mă străduiam să le pierd pe acasă. Deci modul în care mănânc pe aici se pare că îi priește organismului. Nu? Ceva de genul s-a întâmplat. Bun. Acestea fiind spuse, oameni buni și frumoși, mergem să ne odihnim pentru că a fost o zi lungă, mâine va fi o zi frumoasă, deci neapărat uitați-vă și la următorul vlog. Până data viitoare vrem să vă salutăm cu mare drag, să vă dorim tot binele din lume, să vă mulțumim din suflet că ne urmăriți și să ne revedem în următorul vlog. Numai bine! Pa! Ciao, ciao!